Vise de miezul nopții, același bar din cartier, unde se strângeau cu toți aceiași oameni dărâmați de lipsuri materiale, scârpiți de munca în exces, sacrificii și sudoare. Aceiași puși ieșiți din casă, puși pe făcut bani grei, traficanți de vise negre și un membru nou printre ei. 17 ani Andrei era nou în cartier, nu știa el cum stă treaba, dar ridica unul de fier pentru ai lui. Așa-și numise brigada, era unul pentru altul. Dispăreau când venea garda, se strângeau din nou printre ruine după blocuri, împărțeau marfa frățește, unii trăgeau pe alocuri. Andrei nu încerca, să știa că îi face rău, o vindea la suprapreț, își procura banul său. Treaba mergea bine, era 11 la liceu, dar notele scădeau. Andrei prinsese și tupeu, devenise greu să te mai pui în fața lui. Își luase arfe grele, datorită găștii lui se schimbase mult. Părinții lui se întrebau de unde haine scumpe, că prea mulți bani nu-i dădeau. Ce se întâmpla cu el, unde era acel băiat, de ce lipsea cu nopțile, de ce se comporta ciudat. Andrei renunța să se mulțumească cu puține, zicea că nu se va schimba pentru nimic în lume. Asta e o poveste ce nu știu dacă va prinde. Dacă vrei să visezi, visează frate limpede, nu te lăsa convins, învins de anturaj. Fă abstracție de mine și ascultă acest mesaj. Asta e o poveste ce nu știu dacă va prinde. Dacă vrei să visezi, visează frate limpede, nu te lăsa convins, învins de anturaj. Fă abstracție de mine și ascultă acest mesaj. Dar într-o zi a văzut-o pe Andreea, a rămas blocat pe loc, simțea că i-ai furase cheia inimii. Băiatul dur și cu tupeu se pierduse în ochii ei, fata frumoasă din liceu. Era într-a 10-a, fata era nou venită școală. Părinții ei s-au despărțit o perioadă nasoală. Stătea retrasă Andrei, a mers și a vorbit. Timpul s-a oprit pe loc, inima-i bătea cumplit. A fost ceva dragoste la prima vedere. Fata simțea că doar el îi dă forță și putere. O ajuta să depășească, o ajuta să treacă peste. A fost șocată când a aflat cea mai cumplită veste. Andrei se ocupa cu droguri, era traficant de vise, mergea des în cluburi, plasă în substanțe interzise. I-a cerut să renunțe dacă o iubește, dar Andrei a mințit-o, nedându-și seama cât greșește. A continuat să o mintă, a început cu droguri grele. Profitul creștea rapid, dar risca multe velele. Nu-i păsa de ele, a început și el să tragă. A început să-și bage în venă, crezând că treaba o să meargă. Când a aflat Andreea, a luat un pumn de pastile, dar nu era sfârșitul ei. Ea încă mai avea zile, în schimb pe Andrei acum îl mai vezi doar într-o poză. N-a vrut să renunțe și a murit de supradoză. Asta e o poveste ce nu știu dacă va prinde. Dacă vrei să visezi, visează frate limpede, nu te lăsa convins, învins de anturaj. Fă abstracție de mine și ascultă acest mesaj. Asta e o poveste ce nu știu dacă va prinde. Dacă vrei să visezi, visează frate limpede, nu te lăsa convins, învins de anturaj. Fă abstracție de mine și ascultă acest mesaj. Asta e încă o poveste ce nu știu dacă va prinde. Dacă vrei să visezi, visează frate limpede, nu te lăsa convins, învins de anturaj. Fă abstracție de mine și ascultă acest mesaj.